Aici am un grămat de porumb, l-au dat și am pus porci și fii de-am salvat, că altfel mureau. Da, și televizorul și televizorul l-am apucat. Cum a venit banii ăia, atât e mult. Din curte, din casă, de tot. Sertare, toate sertarele au avut apă până la etajul 3. Ia uitați-vă aici. Ia uitați-vă aici. Mâini. Nu mai am niciun ban, tot eu am banii tot. La mine așa, toată partea asta, magazie, bucătării. Știți pe aici, pe la ora 1:30. Așa, și aseară am mai dat-o, 2 turi a fost. Ei, a doua tură am venit de la Redu, nu știu de unii, i-am mai dat drumul, iar s-a ridicat. Total. Total, găini moarte, tot. Tot ți-am... În cursul ploii, pe aici este o gârlă veche, Valea Imbru. Și a venit apa deodată. Ne-am trezit cu apa și m-am urcat în pod, a inundat tot casă, total, grădini, tot. Pagubă totală la toată casa. Nu a rămas nimic cu nac, cu șifonier, o haine am împrumutate. A intrat toată apa în casă, a spart pereții tot. Ne-a luat găinile, ne-a luat iepurii. A luat aragazul, a luat tot apa și-a dus. Mașina de spălat frice, nu mai am.
Ha